Dragii mei prieteni, bună seara! Bine v-am găsit la o serie de emisiuni pe care o să o începem de astăzi, de pe 5 februarie. O emisiune care, de fapt un set de emisiuni care are ca direcție, ca utilitate scăparea de acest bagaj inert și anume grăsimea, care o vedem cu vârsta că apare pe corpul nostru. În aceste emisiuni pe care o să le facem în fiecare luni din luna februarie, vor fi desfășurate toate acțiunile pentru ca fiecare entitate umană să cunoască ceea ce se poate numi un proces organic și natural de slăbire, fără să trebuiască să mergem prin diferite clinici sau spitale în care să ni se facă diferite operații de slăbire în ritm accelerat. Pentru că o să punem cam toate lichidele, substanțele, alimentele, mindset-ul, trăirile care ar putea să fie necesare tuturor să le practice în ograda proprie. Ei bine, ceea ce o să facem în această seară este să explicăm cauzele îngrășării și de asemenea soluțiile alimentare și mindset-ul care instalează slăbirea, pentru că de cele mai multe ori sunt gânduri care sunt în opoziție cu ce vrea corpul, iar corpul de multe ori este în opoziție cu ceea ce își doresc gândurile. Și așa mai departe. Sunt lucruri împărțite între funcțiile noastre interne, iar în această seară o să le demistificăm și o să le separăm, o să le punem fiecare unde este locul, fiecare funcție interioară ca să reușim să ne apropiem de un corp care să ne permită să facem orice. Ei bine, scopul acestor emisiuni nu este să fim slabi, ci este să fim în forță, în energie, în vitalitate, în entuziasm și în capacitatea de a face ceea ce ne dorim în viața noastră. Ca să nu avem obstacole din cauza acestui instrument în care noi trăim, care se numește templul sau corpul nostru interior. Ei bine, el are niște funcții și niște legi pe care, din punct de vedere natural, le-am cam uitat și nu mai stăm să le contorizăm, dar eu ca psiholog și ca cercetător între ale bunului simț în foarte multe medii și tradiții și culturi ale acestei planete, am observat cât de necesară este această instituție interioară care se numește corpul să funcționeze optim. Că atunci când nu merge optim, ea ne oprește din ceea ce vrem să facem. Nu mai putem să mergem să muncim, să creăm, să inovăm, să stăm lângă alți oameni care ne plac, să mai stăm în sânul familiei și așa mai departe. Suntem cumva îndepărtați sau limitați, dar din cauza noastră, din cauza propriilor alegeri. Fiecare, Marius, bună seara, Camelia, Maria, Ana, bună seara, prieteni. Dacă sunt întrebări și dacă sunt experiențe, aici în chat am rugămintea să le desfășurăm, pentru că vor fi foarte multe lucruri utile, dar o să iau și întrebările voastre din chat încât să creăm și o conversație și un dialog, dar și o prezentare la ceea ce am pregătit pentru voi în această seară. Această situație a nației, nu doar a noastră, cât a tuturor oamenilor din vest, se întâmplă în acest secol 21 să fie din ce în ce mai agravantă. Oamenii se îngrașă atât de rapid și atât de nesănătos, încât ajung la dreptul la o vârstă în care efectiv se sperie și nu se mai admit, nu se mai acceptă așa cum sunt ei. Și vedem cu toții că acest instrument care se modifică, acest corp care se modifică, nu mai este la fel de îndrăgit, de plăcut, nici de către purtători, nici de către ceilalți, și apare o oarecare deznădejde și o oarecare frică că ce să mai facem cu el. Dar e ușor să înțelegem faptul că așa cum copilăria trece,
și maturitatea trece și bătrânețea va trece și după aia ne oprim. Noi aici suntem niște învățăcei între ale experiențelor cosmice și fiecare are datoria să-și cunoască legile câmpului său material și legile câmpului său spiritual. Ei bine, noi astăzi, pentru că toată Europa și America, dar și o parte din Asia, că nici ei nu s-au oprit din acest proces, ați văzut că au început, mai ales dacă mergeți vara pe la mare, pe la strand, vedeți malformațiile care se mișcă pe lângă noi. Adică oameni care poartă aceeași sămânță divină, ca și a ta, ca și a mea, care nu mai au un trup ușor sau frumos de privit. Și asta se întâmplă pentru că au fost foarte multe alegeri denaturate și triviale pe care omul le-a făcut. În concluzie, nu mai sunt foarte mulți oameni cu care noi să ne mândrim astăzi, din punct de vedere al sănătății, al vitalității, al energiei, al creativității și al entuziasmului pentru viață. Pentru că toate aceste funcții aparțin unui corp sănătos, unui corp suplu, unui corp care este în formă, care are capacitatea să facă ceea ce își dorește voința omului. Deci corpul nu va mai fi un obstacol în prezent și în viitorul nostru aici pe această planetă dacă urmărim aceste emisiuni care o să fie 4, respectiv 5 februarie, astăzi 12 februarie, 20 februarie și 19 februarie și 26 februarie. În fiecare luni, în luna februarie, vom face direcția acestui proces în toate posibilitățile sale pentru un om care într-adevăr își dorește să fie nu doar suplu în formă și energie, ci să aibă și funcțiile sale active prin care nu se va mai îngrășa în viitor. La noi, în ființele umane, bolile, vedem astăzi că nu vin doar din cauza alimentației sau a unui mindset sau a stresului sau a tuturor altor acțiuni care sunt în raport cu o viață agitată, ci vin mai ales din cauza unor resturi pe care corpul nostru nu le mai poate elimina. Acumulăm anumite alimente și ele sunt cauza pentru atât de multe procese de fosilizare, de moarte a celulelor, a țesuturilor, a organelor, iar corpul nu mai are putere de lucru. Nu are foarte mult legătură cu ceea ce mâncăm, ci mai mult are legătură cum mâncăm și la ce ne gândim când mâncăm și când expiră acele alimente, cât de proaspete sunt, cât de în viață sunt acele alimente. Pentru că dacă au fost plastificate și puse în galantar din luna noiembrie și încă sunt acolo și noi le mâncăm, atunci e clar că deciziile noastre sunt eronate. Dacă vrem să avem grijă de corpul nostru, e necesar să evităm alimentele care sunt pe galantar de mult timp, care au durată de expirare mare, și să lucrăm cu modul în care ne hrănim, cu modul în care gândim, cu modul în care simțim și să eliminăm ceea ce este de eliminat din acest trup. Astfel, dacă evităm ca aceste acumulări care noi le avem de-a lungul vieții din diverse surse, nutriționale, cât și mentale sau emoționale, toate acestea formează diverse reacții la nivel hormonal sau reacții la nivel enzimatic, și corpul începe să-și piardă frumusețea și atractivitatea și ajungem ca pe la o vârstă să nu ne mai simțim în foarte largul nostru în el. Așadar, spune Mihaela că grăsimea este apanajul vorbelor nespuse, a emoțiilor prost gestionate. Da? Sunt efectiv foarte multe lucruri pe care noi nu le contorizăm, nu le măsurăm. Și fiecare om are de gestionat, de fapt, această imensă cantitate de alimente nedigerate, neeliminate și nescoase din corp. Este în atributul fiecăruia să vadă ce face cu aceste alimente nedigerate.
Este cauza principală a bolilor, cât și cauza principală a îngrășării, ca un om care își creează un mediu fertil pentru boală și pentru paraziți, să nu elimine totul. Dacă vrea să elimine totul, are de făcut mai multe acțiuni, printre care să învețe să aibă o defecație curată, naturală, în care să meargă cum mergeau oamenii și cum așa este format, de fapt, natura ființei umane să facă în natură. Atunci ne dăm seama că mușchii aceia care apasă pe mușchii rectului și a pelvisului, defecația are loc dintr-un proces natural și atunci nu mai rămân alimente nedigerate în corp. Ei bine, de multe ori, pentru că noi nu mai avem o viață naturală și curată, cum o aveam când eram mititei, când eram copii, noi astăzi suntem cumva o fabricație a tuturor strategiilor de gândire și de economie și de nutriție pe care lumea ne-a oferit-o și noi am făcut niște alegeri și am uitat să mai avem o defecație curată, să mai ingerăm lichidele care să ajute digestia, să mai lucrăm cu această parte a modului în care suntem când ne hrănim și a modului în care suntem în relațiile pe care le avem. Pentru că oamenii de obicei când se stresează, cu toții știm treaba asta, se creează ceea ce se numește tensiune, iar tensiunea oprește procesele de digestie naturale. Tensiunea adică încrâncenarea interioară sau cum spunem noi în popor, ai grijă. Pleacă un om de lângă tine și îi spui ai grijă. Păi, ce să am? Ei bine, îngrijorarea excesivă face ca procesele digestive să nu mai aibă loc natural și iarăși mâncarea nu se mai digeră. Iar dacă vrem să avem un mediu sănătos, e util să știm că în trupurile noastre, datorită unor diverse, cum să le spun, acțiuni și ale părinților noștri, ne-au dat niște injecții care ne-au făcut să avem un mediu fertil și pentru paraziți și pentru viermi intestinali și pentru așa mai departe, iar aceste lucruri se duc în ceea ce se numește această grăsime, pe care vreau imediat să vă arăt, care se strânge aici. Ei bine, la bărbați în zona burții, iar la femei este în zona coapselor și a pelvisului, a bazinului, din zona mediană a corpului. Fiecare dintre oamenii pe care noi îi cunoaștem, unii au grijă de aceste decizii ale lor, iar alții nu au grijă deloc. Ei bine, când omul începe să aibă probleme din punct de vedere al paraziților sau al viermilor intestinali din diverse surse care au fost instaurate în el de-a lungul vieții, ei bine, se creează mediul prin care acest om nu mai are poftele sale. Nu mai este el în decizia poftelor sale, ci pentru că mediul este deja denaturat, microbiomul este alterat și în corp, fie în zona mediană, fie dacă urcă spre organe, unii paraziți ajung și în hipotalamus, cer. Ăștia sunt cerșătorii gusturilor, că îmi este poftă de aia. Îmi este poftă în principal de gusturile dulci. Dacă sunt pofte nesățioase de dulce, este și un mediu deja creat parazitar înăuntru. Eu, ca psiholog, am studiat natura funcției umane din toate punctele de vedere la ceea ce poate să fie numită o naturalețe a omului de a fi sănătos și am văzut cam care ar putea să fie metodele prin care omul își poate menține sănătatea, atât mental, cât și emoțional, cât și fizic instinctiv, intern, în care să știe cum să gestioneze cam toate capacitățile sale interne. Și din acest motiv aș vrea astăzi să încep cu acest demers al unui corp care să poată susține tot ceea ce voința omului decide. Iar asta tu știi pentru tine și asta vei face tu. Cura cu ceai verde, spune Claudia, da, e o variantă, eu nu beau ceai verde, nu am băut și nu sunt un fan pentru că ar trebui să beau după mine un vagon de ceai verde ca să-mi fie util. Pe lângă faptul că este diuretic și accerează eliberarea lichidului din vezică spre înlocuirea cu un alt lichid, asta înseamnă și o deshidratare pe care un om care bea foarte mult ceai o are în trupul său fără să știe decât în timp.
Cât de important e zincul? E unul din elementele necesare corpului, este un mineral esențial, doar că se poate, evident, trăi și fără el, cum de altfel putem să trăim fără multe. Cum detoxificăm corpul de metale grele? Asta o să vorbim ulterior când vine vorba despre asta. Ei bine, în corpul nostru, cum vreau să vă arăt în acest film, nu, în această poză, există două tipuri de grăsime care se adună. Este un țesut, o grăsime viscerală și una subcutanată. Cea subcutanată înseamnă că este sub epidermă, sub piele, cum se vede la partea asta roz de aici, și de asemenea este un țesut visceral, care înseamnă că între organele vitale se strânge grăsime. Iar această grăsime viscerală este, să spun, de 50 de ori mai periculoasă decât țesutul subcutanat. Țesutul subcutanat este în afara mezeterului, adică locului unde locuiesc organele vitale care ne păstrează și ne țin viața, iar grăsimea viscerală este între organele pe care noi le avem, care ne mențin nouă viață. Ei bine, cam așa se întâmplă să fie văzut din afară, mai ales la un bărbat care vedem că acest țesut care este alb-gălbui, el se ocupă de a ne păstra nouă cât de cât forma, mai ales dacă spunem că ești un om să ai puțină burtică natural, eu n-aș spune chestia asta deloc. Da? Ceea ce aș spune este că un om care este natural n-ar trebui să aibă burtă, n-ar trebui să aibă un țesut adipos, nici între organe visceral, nici subcutanat sub piele, și ar trebui ca acest țesut să fie eliminat. Ei bine, există și un alt țesut care se numește țesutul adipos brun, care e mai maroniu, care de obicei se întâmplă să fie în zona asta mediană, de aici unde arăt acum, în partea aceasta, și aici există alte mecanisme, pentru că acest țesut adipos brun are de-a face cu termoreglarea sau ceea ce se numește producția de căldură în trupul nostru, sau mai precis termogeneza, în care practic acest țesut maroniu sau brun din zona claviculelor și a umerilor, el înseamnă că se reglează automat temperatura corpului nostru fără să tremurăm și fără să consumăm foarte multă energie. Practic, în el se stochează energie ca să ne menținem temperatura corpului la 37,1, 2, 3 pe acolo, fără să fie nevoie să ajungem la tremurături și contracții musculare ca să consumăm foarte multă energie din corp. Așadar, dacă sunt întrebări pe care le aveți aici în chat, le puteți spune. Eu acum vreau să vă arăt un lucru, și anume faptul că o să facem lunea viitoare acest webinar pe care vreau să-l las pentru voi ca mediu de lucru pentru cine vrea să practice, cu rețete și cu multe alte soluții ca să ne apucăm de slăbit. Va fi un webinar gratuit. Linkul acesta îl dau acum în chat. Se poate înscrie cel care are această căutare să își facă un trup tânăr și puternic, iar acest webinar va ține aproximativ 90 de minute și va ține 60 de minute și va fi dedicat începând cu ora 21 acelor oameni care își doresc să înțeleagă procesul de îngrășare, cât și soluțiile pentru procesul de slăbire. Ei bine, nu o să fie, după cum v-am obișnuit și în alte cazuri, lucruri prea convenționale, ci o să avem și foarte multe videouri dintr-o parte științifică mai neexplorată,
de către ochiul obișnuit și vor fi multe alte lucruri foarte, foarte utile. Ei bine, de asemenea, pe 19 și 26 februarie o să avem de asemenea acest masterclass care se va ocupa în 2 sesiuni, 2 zile de luni de la ora 21 de tot ce se poate face atât pentru noi cât și pentru semenii noștri la îngrijirea acestui templu sacru pe care noi îl avem. Fiecare dintre noi suntem în măsură să eliminăm bagajul inert pe care îl avem și să scăpăm de acest țesut adipos sau țesut inert sau țesut mort care se întâmplă să mai avem unii sau alții prin corp, adică acele celule care nu își mai au rostul să mai producă energie sau să mai fie utile organelor vitale. O să mergem până într-acolo unde vom demonta foarte multe mituri și o să-mi par rău de către cei care o să fie deranjați că nu mă aliniez cu partea medical-științifică, nutrițională sau de dieteticieni, ci mă aliniez mai mult cu oamenii care trăiesc într-o simplitate și într-un bun simț colosală, fără să mai fie nevoie să apeleze la munca sau la mâna altuia, ci oameni care își fac prin propria lor decizie tot ceea ce este mai bun și mai util pentru ei. Și aceste 2 evenimente, webinarul și masterclass-ul, v-am dat link-uri la amândouă și ambele vor fi în următoarele 3 zile de luni. Ei bine, acest țesut adipos alb sau cum se mai spune țesutul inert sau grăsimea pe care noi o avem de obicei pe coapse, pe fund sau pe burtă sau pe spate sau pe brațe, foarte multe zone unde practic nu mai există o structură a mușchiului foarte puternică, are o... Hai să vă arăt puțin, adică vreau să vă țineți puțin respirația, sper să aveți tăria, să nu aveți un ficat prea leneș, dar vreau să vă arăt ceva. Da, este dintr-o autopsie, dintr-o disecție, cu stomacul tare, am încredere în voi, da? Ei bine, aici arată clar cum arată acest țesut adipos alb, este dintr-o disecție a unui om și așa se poate vedea acest lucru. Ei bine, fiecare din... Hai să opresc sunetul, are astfel de lucruri în doze mici sau mari și fiecare om poate să știe grosimea dacă e mult sau dacă e puțin. Acum sunt și cântare, chiar am și eu un astfel de cântar de la o companie, dar găsiți și pe internet destule, care poate să-ți măsoare prin niște vibrații pe care le transmit tălpilor tale, cam cât ai țesut adipos, cât ai grăsime în corp. Și, de exemplu, eu oscilez între 18, 19, 17, 17 și 19 pe acolo. Ideal ar fi cam 15. 14-15 dacă vrei să ai un corp zdravăn, cum s-ar spune. Deci cam 14% din greutatea corpului să fie grăsime. Dacă ai să spun 100 de kilograme, înseamnă 14 kg de grăsime, restul de 86 de kilograme viață care se mișcă. Asta înseamnă că 14 kg deja nu prea servesc decât stocării de energie pentru vremurile de iarnă sau pentru a face această termogeneză, termoreglare sau producția de căldură a corpului ca să supraviețuiești în condiții în care chiar poți să faci o baie în gheață. Ei bine, așa poți să măsori cam cât îți rămâne din viață. Cu cât mai mult crește doza acestui, pe care o vezi pe cântar al acestei grăsimi, că îți dăm procente, poate să ajungă 20, 25, 30, la bătrâni este deja 60%, 75% în funcție de cât de multă grăsime are corpul, iar el de asemenea măsoară și cât de grele sunt oasele, care e nivelul de apă în corp și așa mai departe. Iar în acest fel, omul își poate măsura grăsimea din corp, țesutul visceral subcutanat adipos, și alb și brun, și poate să-și dea seama dacă e să scape de el și prin ce metode o să vedem noi în următoarele evenimente. Acest țesut care este aparent gălbui, cum l-ați văzut și în imaginea de mai devreme, și vreau să vi-l
arăt încă o dată foarte puțin pentru că exact așa arată, asta este cea mai frecventă grăsime pe care oamenii o întâlnesc în viața lor. Da? Este cam peste tot la un om care trăiește în societate și care mănâncă lucrurile pe care a fost programat să le consume. Ei bine, grăsimea în sine pe care noi o cunoaștem în mediul științific este de fapt o capacitate a corpului de a secreta niște țesuturi ca să stocăm energie acolo și în cazul în care, de exemplu, nu avem mâncare și plecăm undeva, cam de acolo începe să se consume energia pe care corpul are nevoie ca să se autosusțină și în mezeter toate acele procese ale organelor vitale încep să funcționeze pentru că există cât de cât și un țesut gras. Ei bine, noi acum vorbim de oamenii care au țesutul gras mai mare. Țesutul gras îl putem numi de asemenea și țesut mort sau țesut neutilizat de către corp, pentru că nu mai trăim în peșteră să trebuiască să ne încălzim noaptea doar cu o păturică. Acum avem tot confortul și stăm așa cu toate aceste instrumente, apă caldă, pături, aere condiționate, calorifere, tot ce vrem noi iarna este disponibil ca să menținem o situație cât de cât utilă să nu mai suferim de frig. Ei bine, deci nu mai este cazul să portăm așa multă grăsime și el nu face decât să devină un bagaj toxic în timp, pentru că dacă ele rămân acolo încep să se strice țesuturile acelea. Și dacă ne uităm la un om care nu mai are mult și se apropie de sfârșitul vieții, începe să se acrească. Dar asta durează foarte mulți ani și de obicei, nu știu, dacă mai mergem prin casele oamenilor bătrâni care sunt mai bolnavi, vedem că de fapt acel miros vine din trupul lor prin haine și prin alte accesorii, poate prin lenjeria patului, dar cam așa se dezintegrează corpul. Și așa putem să ne dăm seama și de acolo că bucăți efectiv de țesuturi încep să, prin transpirație, prin uleiurile care ies afară din corp, încep să se dezintegreze bucăți și corpul nu mai poate să le ducă. Dana, mulțumesc de precizare. Greutatea corpului depinde, într-adevăr, cum am spus, de masa oaselor și a apei și de vârstă, iar fiecare dintre noi, adică bănuiesc că lucrurile astea se cunosc și nu suntem la început. Cele mai importante organe vitale, dacă ele au țesut, dacă au grăsime viscerală, inima, ficatul, plămânii, rinichii, acestea în timp nu mai au fluidizarea coerentă și corespunzătoare a țesutului sau a sistemelui cardiac și vascular și toate aceste brațe care se numesc marea circulație care se duce de la inimă către organele vitale și mica circulație de la inimă către plămâni încep să nu mai aibă flux natural de curgere a sângelui și sistemul vascular începe să nu mai aibă capacitatea să livreze ceea ce trebuie organelor vitale prin capilare, oxigen și sânge și oamenii încep să aibă, datorită grăsimii care este acolo, disfuncții renale, hepatice, stomacale, pulmonare și așa mai departe. Se adună astea cu timpul. Dacă noi vrem să facem sănătate sau să avem un corp sănătos, este util să nu facem acest lucru pe care le vedeți acum pe ecran și să nu consumăm lucrurile acestea prea mult, pentru că ele în sine opresc natura vindecării. Corpul are o grămadă de procese care înseamnă autovindecarea și noi când facem acte de împotrivire a acestor procese naturale de autovindecare, îl faultăm drastic, îi dăm cartonaș roșu și nu avem încredere în el. Noi azi știm, adică din bun simț, că dacă te tai la o mână și scurge puțin sânge, știi că tu o să te vindeci, știi că o să se închidă rana, știi că peste câteva zile nu o să mai fie nimic acolo, deci această forță a credinței tale, a puterii tale, există. Ei bine, aia vine dintr-o siguranță a faptului că știm să ne
încredem în forțele trupului și să lăsăm să-și facă procesele de vindecare. Toate aceste, să zic așa, măsuri generale înseamnă așa: la bărbați țesutul inert sau țesutul gras, țesutul adipos sau țesutul mort, neutilizabil, se adună în zona burții. De asta foarte mulți bărbați, din nefericire, mor mai repede, iar femeile, pentru că zona masei de grăsime este mai jos, este în zona pelvisului și a oaselor din zona mediană, coapse și fund, ele trăiesc mai mult pentru că nu le atacă organele vitale. La bărbați sunt atacate organele vitale mai repede datorită acestei grăsimi viscerale și subcutanate, iar ei au o durată de vârstă mai mică decât femeile. Dacă ne uităm la fese sau la coapse la femei, se poate observa acest lucru și din acest motiv ele sunt și pregătite, efectiv, natura le pregătește să dea viață și automat procesele interne sunt pentru a ține organele vitale la femei mai durabile, mai funcționale, mai vitale pe termen lung. Și în timp ce, de exemplu, un copil este în burta mamei și se formează hrana lui din placentă, doamna, viitoarea mamă, are nevoie de o altă abordare care o să o discutăm ulterior, dar ce poate face prima oară este să măsoare toate deciziile sale la ceea ce ține de alimente și lichide. Foarte mulți oameni ajung să adune acest exces, de fapt, de alimente în corp mai mult decât le trebuie. Mâncarea trebuie să fie transformată în energie, iar transformarea să fie strict pentru un scop. Am nevoie de energie ca să muncesc, de exemplu, 16 ore pe zi. Asta este scopul. Pentru asta mănânc. Da? Nu mănânc doar pentru propria plăcere, că îmi place, deși e ok să facem asta, însă dacă nu avem un scop cu mâncarea pe care noi o avem de ingerat zilnic, atunci ai clar că ceva, o doagă ne lipsește. Da? Să-mi fie cu iertare limbajul de cartier. Apă cu lămâie, nu știu, Claudia, cât timp eu nu consum aceste lucruri și nu aș vrea să vorbesc despre ele. Rămăsesem la faptul că se adună mai multă energie în corp decât trebuie, poate că omul nu are nevoie de așa multă energie și ea este stocată, caloriile din grăsimi, pentru că mâncarea se transformă sau se poate numi ca o cantitate de calorii care vine din carbohidrați, ea se depune în corp ca niște trigliceride și vreau să vă arăt, cred că aici, stai să văd, da. Și aceste trigliceride sunt niște lipide sau sunt niște grăsimi care sunt la nivel de sânge și la nivel de țesuturi, cum le vedeți aici, și efectiv corpul se îngrașă acumulându-se în depozite. Acestea se numesc adipocite sau celule grase. Vreau să mai pun încă o dată ca să vadă încă o dată filmul. Iar aceste celule grase sau țesutul adipos este modul în care corpul conservă energia pentru utilizarea sa ulterioară. Dacă de-a lungul timpului acest exces de energie duce la un surplus de grăsime, efectiv o să aibă un foarte mare impact asupra sănătății vieții omului și omul nu o să mai aibă forță să se desfășoare ca să-și îndeplinească voința pe care el o are de dus. Altfel spus, chiar dacă omul are planuri mari, un spirit puternic, o dorință imensă, corpul nu-l mai ajută să mai facă. Întrebarea este ce avem noi de făcut ca acest țesut inert, ca acest țesut adipos, fie visceral, fie subcutanat, de oriunde, de dedesubtul epidermei sau din organele vitale, din mezeter, să se dispară, să fie liberate din celule adunatura aia de adipocite care
să se transforme din nou în energie și să dea prin mitocondrie, care uzina de energia celulei, putere ca celula după aia să consume această grăsime și să o facă energie pentru divizarea ei sau pentru multiplicarea ei sau pentru repetarea procesului de grăsime, de adunarea grăsimii. Altfel spus, noi astăzi știm și că trebuie să o spun și pe asta, îmi pare rău că o să sune puțin ciudat pentru oamenii care sunt foarte ahtiați, cum am fost și eu după sport. Făceam un sport, am fost sportiv de performanță și am făcut și acum încă mai fac doar așa săptămânal de recreere și de bucuria faptului că mai mișc țestul conjunctiv, articulațiile, tendoanele, mușchii. E un proces acolo intern care trebuie să fie pentru mișcarea limfei de asemenea. Și merg la fotbal sau mai merg cu bicicleta, ceea ce înseamnă cam 60 de kilometri când ies, cam așa fac. Mai urc pe munți, 5, 6, 7 mii, cam pe ea urc și corpul poate merge, dar în realitate cei care fac sport intens, eu fac rar, deci ca media e o dată pe săptămână, asta e media mea, în rest nu fac mai nimic decât niște exerciții dimineața, efectiv nu am de-a face cu ceea ce înseamnă măsurarea caloriilor sau nu am de-a face cu ceea ce înseamnă să pierd caloriile la sală sau să măsoare cineva caloriile sau să cântăresc și să valorific cât am băgat, cât am ingerat și cât am scos după ce stau pe bandă să văd cât. Ei bine, după mine, toate acele mișcări pe care noi le facem, omul le face care vrea să slăbească, el pierde lichidele, în special apa din celule, și acele țesuturi adipoase tot acolo se află. Ele rămân acolo, doar că pierzând apa din cauza mișcării și a transpirației pe care noi o vedem pe corpul omului care trudește și face sală intensiv, după câteva săptămâni o să spun, dar sunt foarte fit, uite ce mușchi am, am luat grăsimea în jos, am slăbit 6 kg și îi spui, bravo frate, ești foarte mișto, felicitări. Dar în realitate el crede că a scăpat de grăsimea inertă. El nu se gândește încă, pentru că nu are această capacitate, pentru că încă mai are poate puțini paraziți prin hipotalamus, că acele straturi de grăsime care s-au adunat de-a lungul vieții sale sunt doar împachetate una lângă alta în niște straturi, în niște nivele și cam atâta, adică alea nu dispar. Ele sunt doar strânse una lângă alta, sunt compactate. Iar omul este foarte fericit că nu mai atârnă grăsimea pe el, dar aia este o altă minciună pe care și-o spune. Și el trăiește cu impresia că a slăbit. Și eu îl felicit, dacă așa vrea să creadă el, n-are decât. Dar din cei care într-adevăr vor să aibă un proces de slăbit adevărat, sunt substanțe de curățare în care acele grăsimi pe care vreau să vi le arăt și aici, aici vi le-am arătat, acesta, deci asta este adipocita, așa arată, sunt bule de grăsime care efectiv sunt celule care și-au devărsat conținutul, au explodat și așa ele arată. Iar oamenii care vor să-și curețe aceste resturi ale celor explodate din ei înșiși, e bine să urmeze următoarele noastre evenimente, cum am spus mai devreme, atât partea de webinar cât și partea de masterclass, care o să fie, așa cum am dat linkurile de mai sus și o să le las din nou aici, pentru aceia care, de fapt o să le las puțin mai târziu, pentru aceia care vor să slăbească în mod natural. Da? Repet, deci nu are de-a face cu modul în care pe care le vedeți acum, aceste celule care au murit, care au explodat,
prin sport doar se compactează. Ele nu dispar și nu ies de acolo. Ele rămân tot între țesuturi stau. Ele sunt compactate și omul se păcălește că le-a dat jos. Ei bine, nu vreau să stric seara nimănui și nu vă invit să faceți sală în ultimul hal, ci vă invit să faceți o reconciliere cu propriile decizii ca să vedem fiecare ce putem să schimbăm cu adevărat în forțele noastre proprii, încât să curățăm aceste celule explodate. Pentru că o celulă, când moare, ea explodează, își devarsă conținutul și interiorul. Așa arată, aici puteți să vedeți la nivel de celulă, cum arată la nivel de prim plan mitocondria și uzina de energie a celulei cu toate funcțiile sale. Da? Sunt toate funcțiile care înseamnă viața, așa se perpetuează viața. Într-o celulă există mitocondrii, există molecule, există nucleul moleculei care sunt de ordinul miliardelor într-o celulă. Ei bine, noi avem lumi supracelulare și intra- sau subcelulare, iar acestea încă sunt pentru noi o necunoscută, deși știința ne arată foarte multe poze, cum v-am arătat și eu acum aici câteva lucruri, iar pentru cine vrea să-și divizeze corespunzător celulele, este bine să țină cont că are nevoie să-și le mențină sănătoase, nu doar să știe cum să le dividă. Dacă sunteți acest gen de oameni care încă vă uitați pe internet după soluții, nu mai stați pe acest canal pentru că nu aveți ce să faceți și puteți să mergeți în altă parte. Cu toată dragostea vă spun un lucru ăsta. Dacă din nefericire sunteți în acest grad de deznădejde, este un lucru bun pentru că de aici pot pleca oamenii care pot să schimbe cu adevărat. Dacă ați trecut prin multe și ați avut rezultate, atunci cu acești oameni care au ajuns în această clipă de deznădejde se poate lucra mai departe cu ceea ce vom face. Ei bine, obișnuințele culinare și alimentare sunt de fapt un mijloc de a ne provoca plăcere, dopamină. Dopamina înseamnă încă o bucurie în plus, încă o plăcere în plus, ca peste câteva ore sau mâine să vreau să-mi doresc din nou să consum aceste aberații culinare care înseamnă un grad de toxicitate și de asta cu un picior în groapă ori și când. Vreau să vă arăt un filmuleț scurt la ceea ce înseamnă cum apare, stați mă iertați că nu-l mai găsesc, cred că acesta este, da? Hai să vi-l pun acum. When you eat a whole grain food, it goes down into the mouth, into the stomach, then into the upper intestines. Because of the fiber, it is absorbed slowly into the bloodstream as blood sugar or glucose. The glucose moves into the cells and is burned for energy. When you eat a refined grain, it goes down into the mouth, into the stomach, then into the upper intestines. This time, because the grain has no fiber, it is quickly broken down in the intestines and absorbed, dumping a large amount of glucose into the bloodstream. The glucose moves into the cells, but there is more glucose than the cell can use, so the body converts it into fat, which accumulates on the body. Bun. Este un simplu exemplu a faptului că cei care mănâncă, de exemplu, cereale expandate, care sunt de fapt explodate, cam în acel fel se secretă insulina ca să oprească glucoza care s-a creat din cauza acestor genuri de cereale care intră în circuitul nostru digestiv. De asemenea, pentru cei care, de exemplu, mănâncă, hai să spun, beau niște apă de la tărâțe, care sunt un imens aport de vitamina B și un imens aport de energie și de digestie coerentă, efectiv vor avea șansa să nu facă la fel de multă glucoză sau glicemie în sânge și insulina să nu se secrete la fel de mult și absorpția va fi mai puternică.
Astfel realizăm faptul că cei care mănâncă de obicei lucruri rafinate, procesate, pasteurizate, industrializate, au parte de o eliberare a glucozei în sânge, creșterea glicemiei și apropierea de diabet. Cam orice se întâmplă pe acolo în proces comercial și merg la magazin și mi-au 2-3 sacoșe de hrană, cam ăsta este efectul care va apărea în timp. Pentru un om care vrea să fie sănătos și își dorește să se deschidă, va avea de parcurs niște etape care nu sunt chiar ușoare dacă vrea să-și păstreze coerența și sănătatea. De asemenea, acum lumea nutriționiștilor și foarte multe măsuri medicale au început să emită ceea ce se numește aberații nutriționale, și anume că sunt niște substanțe semichimice pe care omul le poate accesa prin diverse surse virtuale sau în diverse farmacii, care ar trebui să-l ajute să scape de grăsimea viscerală sau subcutanată. Iar oamenii își pun speranțe în aceste lucruri sau beau tone întregi de ceai, deshidratându-se dramatic și pierzând săruri și minerale vitale din celule, iar celulele se deshidratează, mor și acelea explodează și iarăși apare țesul subcutanat sau visceral și intră în acest cerc vicios foarte des. Așa că propunerea pe care eu am pentru oamenii care au toate țiglele pe casă este să își orienteze atenția către lucrurile care înseamnă procese de curățare a ceea ce nu s-a eliminat încă din corp. Da, Dana, așa este, când scad sub greutate, dispar și celulele acestea, dar asta nu înseamnă că suntem foarte sănătoși. Sănătatea se măsoară în ce facem cu energia disponibilă. Atunci putem spune că suntem sănătoși. Când alegem să facem ceva cu energia disponibilă a trupului nostru. Dacă ne vine să mâncăm mult, să dormim mult, să mâncăm foarte multe dulciuri, să stăm doar așa la chindii și relaxare și să avem o minte atrofiată pe genul zen, autotranquilizare exotică, din păcate omul acesta nu poate să fie serviabil cosmosului, universului, planetei, nici măcar comunității în care se află, dintr-un punct de vedere al faptului că ar trebui să facă plăcere pentru cineva ceva. Să facă ceva cu plăcere pentru cineva. Dar dacă nu are toate țiglele pe casă, cu siguranță își va petrece timpul într-un sens egoist și va consuma tot felul de atrocități culinare. Ei bine, ia cineva dintre voi semințe de in? Ia să vedem. Da, Valentina, mulțumesc foarte mult pentru... Deci semințele de in ar fi una din sursele foarte ușoare de accelerare, pentru că însăși proteinele, fibrele, uleiul omega 3, 6, 9 din ele, plus vitaminele B1 sau B6, semințele de in sunt o sursă esențială de fluidizare a grăsimii, adică efectiv grăsimile, când apare o astfel de sursă, cum este de exemplu la ceea ce mănânc eu cel mai des, iarna, untura de rață sau untura de porc sau din când în când untură de bursuc. Deci cam ce am acces, cam în fiecare zi ori gătesc în ea, ori îmi pun pe pâine, ori îmi pun în mămăligă, și cam orice grăsime care este bună, cum este și grăsimea pe care o poți lua din semințele de la in, rășnindu-le, ele se consumă în maxim 10 minute pentru că se volatilizează uleiurile din aceste semințe de in, cam 10-15 grame la zi. Deci cam 15 grame înseamnă o lingură cu vârf sau 3 lingurițe mici de ceai. Acestea pot să fie ori date așa pe gât și după aia băut jumătate de pahar cu apă, ori puse în jumătate de pahar cu apă și amestecate și băute. Ei bine, ce vor face acestea este să miște
țesutul visceral sau subcutanal dintr-o parte în alta, adică să-l facă puțin fluid și să se poată face un drenaj corespunzător ulterior, fie prin mișcare în care țesutul limfatic să-l prindă în sistemul său de evacuare prin transpirație fecală sau urină, sau să-l ducă într-o zonă unde se poate utiliza această materie altfel, deși e destul de greu de asemenea. Iarăși un alt mijloc pe care îl spun așa pentru voi, pentru cei care sunt în seara asta aici, este oțetul de mere nerafinat, nepasteurizat, neprocesat. Da? Mai sunt femei care, de exemplu, chiar sâmbătă am fost la o doamnă care am cumpărat niște oțet de mere, am întrebat-o scurt, cum îl faceți, care e rețeta? Și mi-a spus doamna, apoi după 5 luni îl scot. Mi-am dat seama că știe, am plecat. Adică testez sursele de unde iau diverse alimente, pentru că vreau să știu dacă într-adevăr omul știe ce îmi vinde. Și am luat oțet de mere, se găsește, mai greu, dar se găsește, o lingură la un pahar cu apă, cam 3 luni de zile o să elimine, o să curețe, o să facă cât se poate de curat în acel loc unde există țesut inert. De asemenea, pentru cei care vor să mai accelereze acest proces, un de lemnul sau ulei de floarea soarelui presat la rece, cum am spus și în trecut, este o fabrică la Șomcuța Mare, în Maramureș. Găsiți pe internet ulei de Șomcuța Mare. Acolo aveți mai multe tipuri, ei fac la 60 de grade acest ulei, dar sunt mai multe tipuri de ulei. Eu am luat doar un de lemn, ulei de floarea soarelui, și îl consum pe acesta. Este foarte, foarte gras și foarte bun. De asemenea, pentru cine mai vrea să accereze ceaiurile amare, cum bine știți, Artemisia absinthum e ăla care e șeriful de brigadă, Pelinu, adică el e tăticul tuturor și când bei un ceai din ăla, într-adevăr, bucăți întregi de țesuturi moarte, de țesut adipos și visceral și subcutanat din corp încep să fie deviate de la această atornicie în care s-au legat și încep să fie dislocate și eliminate. Ceaiul de pelin este un aport uriaș în procesul de slăbire, de asemenea și ceaiurile de arnică, de la floarea de arnică, care se folosește în vestul Europei pentru treburi de dermatologie. Dar, evident, noi îl folosim într-un ritm mult mai util decât la suprafață. Că la suprafață nu contează prea mult, cât contează înăuntru, în ceea ce înseamnă viața, că ea este susținută de către organele vitale. Iar dacă țesutul visceral se elimină de acolo, organele vitale au altă stabilitate și reacție una cu alta prin vasele sanguine și atunci, practic, ele trăiesc mai mult. Un alt mijloc, care e chiar și foarte plăcut pentru mulți oameni, sunt fructele de pădure, pe care le puteți avea cam în orice sezon dacă le și congelați, și acestea pot să fie de fapt bucuria zilei voastre dacă le tratați ca atare cu maximă considerație, pentru faptul că vă și stimulează neuronal, vă și stimulează cardiac și vascular, vă și stimulează imunitatea foarte mult. Deci sunt niște mecanisme pe care vi le-am prezentat așa în forța aceasta de a slăbi și a elimina aceste țesuturi subcutanate. În final, vreau să vă mai arăt ceva, dar cred că nu o să vă mai arăt acum, o să vă arăt data viitoare. Vreau doar să vă aduc aminte pentru cei care își doresc să vină la acest webinar, va fi pe 12 februarie, aveți aici linkul în chat, vi las și vă puteți înmagazina cu mai multe tehnici accesibile și multe rețete științifice, fiind gratuit, vă puteți înscrie direct din acest link, veți avea multe lucruri folositoare pe care o să le primiți de aici. Ce înseamnă curățarea organismului, ce înseamnă procesul de slăbire din punct de vedere al celor care sunt încă active și cele care sunt neactive, cum am spus că este țesutul adipos, cât și diverse instrumente, mai mult sau mai puțin cunoscute, care înseamnă
procesele de curățare și de detoxifiere a corpului. De asemenea, pe 19 și 26 februarie vă anunț că aici avem un masterclass pe care îl pun în slujba celor care vor să vină să cunoască și după aia să învețe și pe ceilalți sau să fie exemple pentru ceilalți încât să-și ajute familia, comunitatea sau locul pe care îl îndeplinește în societate, încât să lase ceva după aia generațiilor care vin mai departe după ce noi o să fim pe aici. Vor fi foarte multe lucruri în acest masterclass, sunt 2 sesiuni a câte 90 de minute, după cum ați văzut pe 19 și pe 26 februarie la ora 21 până la 22:30. Participarea la masterclass este 97 de lei și la webinar este participare gratuită pe care o primiți după ce vă înscrieți la acest formular. Spune Dana că dacă reducem zahărul și pâinea și facem aceleași ore de masă, efectiv va fi un beneficiu. Nu vreau să intru în partea de propagandă, efectiv bănuiesc că toată lumea știe că zahărul este un lucru pe care îl putem evita dacă avem cât de cât o iubire în noi față de ceea ce ni s-a dat, oricât de mică este ea, putem să evităm zahărul. Dacă nu iubim, înseamnă că nu putem să evităm zahărul și nu o să fim decât sclavii unui sistem foarte rânduit să producă sclavi, adică surse de energie fără creier, care nu au parte de puterea de a gândi pentru propria lor ființă, în care să decidă prin propria lor putere ceea ce au de făcut cu viața. Și trebuie să le zică altul. Sau trebuie să le zică alta. Ei bine, eu ce îmi doresc este să împărtășim unii cu ceilalți, să învățăm unii de la ceilalți, să ne susținem unii pe ceilalți și vom discuta despre aceste lucruri și despre multe altele și în tabăra care va fi în Madeira, anul ăsta o să fie 28 septembrie, 5 octombrie, o să fie o tabără în Madeira care o să vă anunț curând, foarte curând, și o să mai fie o tabără de slăbire, longevitate și reîntinerire și detoxifiere la Măgura în luna iunie 2024. O să vă anunț curând și aceste date. Cam acestea au fost lucrurile din această seară. Dragi prieteni, mulțumesc foarte mult pentru darul vostru de a fi aici și de a putea să asimilați, să absorbiți aceste lucruri pentru propria dumneavoastră viață. Mai departe, dacă au fost întreruperi, îmi cer eu scuze, probabil a fost din cauza netului meu care n-a fost foarte stabil, sunt și astfel de lucruri și îmi doresc ca mai departe să discutăm în webinar și în masterclass lunile viitoare. Măgura este în județul Brașov, în România, iar Madeira este în Atlantic, la vreo oră jumate de continentul Europei, pe aceeași linie cu Maroc. Aparține de Portugalia și acolo să fie o zonă unde o să facem o tabără inedită care n-a mai fost făcută până acum pe această planetă. Bun, dragi prieteni, mulțumesc foarte mult și să ne vedem luna viitoare în webinar. Noi o să discutăm mai departe procesul de accelerare a slăbirii din punct de vedere natural și curat, fără să avem parte de amețeli sau simptome sau alte efecte chimice care nu o să ne placă. La revedere, mulțumesc foarte mult! Seara bună!